Astăzi m-am gândit să vorbesc despre incidentul de la Hunedoara. Consider că este un caz mediatizat și nu mai este nevoie de o recapitulare a faptelor. Având în vedere cele întâmplate, putem spune că subiectul activ, în cazul de față agresorul, poate fi acuzat de tentativă de omor și de violență în familie conform articolului 199 Cod Penal. Prin urmare, vinovatul poate fi condamnat pentru tentativă de omor la o pedeapsă cuprinsă între 5 și 10 ani, la care se adaugă și o pătrime datorită violenței în familie. În urma celor întâmplate, agresorul a declarat că acesta are o problemă cu nervii și care avea nevoie de consiliere psihologice. Motivul pentru care el a făcut asta este unul foarte bine întemeiat. Opinez să cred că persoana a făcut această declarație deoarece a fost sfătuit de o cunoștință care are informații din codul penal. Tind să cred asta deoarece în codul penal este o rubrică specială, un capitol numit Cauze de neimputabilitate. În acest capitol este regăsit articolul 28, irresponsabilitatea. Citez. Nu este imputabilă fapta prevăzută de legea penală săvârșită de persoana care, în momentul comiterii acestea, nu putea să-și dea seama de acțiunile sau de inacțiunile sale, ori nu putea să le controleze, fie din cauza unei boli psihice, fie din alte cauze. Astfel, dacă în urma unei constatări făcute de către un psihiatru se constată că subiectul activ are o boală psihică, fapta comisă de către acesta este neimputabilă. Dacă mai aveți alte întrebări în legătură cu legea sau cu armele, vă aștept întrebările în secțiunea de comentarii.